Salut și bine m-am găsit la un nou videoclip. De data asta suntem aici cu Minecraft, versiunea 0.17.0.2 și vreau să-mi creez eu o nouă mapă. Dacă știați, asta a apărut, versiunea aceasta, și am zis să vă arăt, dar eu îmi voi crea o mapă survival pe care o să o fac cam o dată la 2 zile. Cam așa o să fac. Haide, băi. Vedeți, acolo sus îmi scrie FPS-urile. Ce nume să-i punem? Lumea de YouTube. Acum o să jucăm pe Peaceful. O să-i dau aici să pot să dau comenzi ce seed să punem. Punem așa. 1. Așa mapa să fie infinită. Game. Da, cam atât. Îi dăm acum pe play. Haide, bă, încarcă-te. Acolo sus scrie FPS-urile și ce versiune este. Să așteptăm să se genere. Templu! Ce tare! Dar nu pot să mă duc acum să-l iau între blocuri. Dar stați liniștiți că o să-l iau. Și cred că tot azi o să mai pun un videoclip cu o lume de-a mea care mi-am făcut-o în survival. Să vedeți ce am pe ea, am spawn și mai multe chestii. Să luăm acum blocuri. Așa. Hai să vedem dacă ne ajung. Să spargem. Dar tot trebuie să mă mai duc o dată afară. Că îmi trebuie lemn. Nu trebuie într-un Să ne aduce repede să face rost într-un cop. Și acum în versiunea aceasta s-au băgat și Ender Pearl-urile și Ender Dragonul. Eu l-am bătut pe o mapă, dar nu pe aceasta. Pe aceasta doar. Să luăm și noi niște lemn. Și dacă se va mai abona cineva, poate o să fac facecam. Am zis doar poate. Așa. Să craftăm. Da. Așa, acum să mă...
Îmi place unde m-a dat aici pe mapa asta și am pus un seed așa random. Nici nu știam unde mă duce. Nu am vrut să pun acolo lendar. Și o să facem o scăriță. Până jos. Credeam că o să fac de pressure plate. Și acum să... emerald. Armură de cal. Bookshelf. Iron. Asta e bun. Încă 2 emeralde. Oșa, ață. Armură de cal. Acum să verificăm bine toate. Astea nu fi ratat zonul. Și acum să urcăm. Nu am luat chestii foarte bune în afară de armura aia de diamond de cal și emeralde, dar sunt bune și le iau. Ia de cât timp filmăm? De 7 minute, mai avem timp. O să filmez până la 12 minute. Atât o să vreau să postez. Video doar de 17 minute. Să-mi spuneți dacă vreți să pun mai mult. Video mai, nu știu cum să zic, mai lung de 7 minute, de 12 minute. Așa am făcut și eu, nu știu, multe. Adică să vezi un trinicat de iron. Așa, acum să mergem pe... Să luăm căulul acesta. Așa. Să luăm chestii bune. Să fac câteva torțe și dacă tot am găsit această mină, vreau să explorez și după să ies. Să caut o casă. De torțe. Am să le fac pe toate. Fac doar un stack. Iron. Hai că e bine. Și mai mult iron.
10 minute. Cred că aici o să-l opresc, dar cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un subscribe și ce mai a fost Florin. Pa!